Nu mai bag nici într-o mână. Nu te câș! Uite că n-am până. Uai! Up, ce-a făcut? Ha? N-a răzbanit. Na, stai aici. Haideți-ne! Nu, hai, bun. Dar făcut ce să vină? Dar n-ai venit pe jos. Ha? Dacă vin pe jos? Da, dacă vii cu bica. Păi tu cu ce vii? Dacă găsim cărut, merem. Pe jos, stați? Filmezi tu?